salutare lume, bine v-am găsit la un nou episod din seria Samp. Astăzi l-am alături de mine pe Twist, care vă va spune ce vom face în acest episod. Hei, salutare lume și bine v-am găsit. Astăzi, în acest episod de Samp, vom face deathmatch pe polițiști. Cum să spun, salut Jujuc, ce faci? Da, Jujuc, el ne trimite nou mesaj când filmăm. Măcar unul care întreabă de noi. Da. Omul gâce asta. Da, nu știu de ce m-a băgat jocul în bară. Bun, hai să... Bă, trebuie să bag benzină, mai am 28 fuel. Lasă, tu dă mie bani să mă duc la gunshop. Că nu mai am băneți. Dă-i acolo un fil 20 și gata. Că-ți ajunge. Cât ai Nu-i... ID-ul? Poftim? ID-ul tău. Ghicește, măi. 436. Serios? Fuel 100, boss, fuel 100. Păi na, ce să faci? Bă, ce mă nervează ăștia când vin pe contrasens, bă. Uite, altul prost. Uite ce bine prost că s-a bușit, doamne. Și da, o să ne ține promisiune, cum v-am promis că vom posta cât mai des. Și dacă vine, adică mâine școală deja, nu contează, noi o să ne ținem de cuvânt. Acum începe școala, o să încercăm să filmăm cât mai mult posibil. Am avut și o mică problemă cu microfonul lui Twist. Nu era bun și nu se auzea așa de bine. Acum are altul și sperăm că se aude mai bine. Da, sper și eu. În curând trebuie să mi-l schimb și eu pe al meu. Bui, gan. Acum mergem la Gabori, Merem. Dăm aici un MP5, așa mai o dată MP5 și luăm și un AK. Și gata, suntem bazați, uite acolo. Kabum. Unde ești? În fața ta. Oh, bă, înapoi. Oh, nu te-am văzut de ochi. Oh, stai că nu-i bine. Să luăm gagica asta în mână. Glumesc, mă, nu-i gagica mea. Uite, poliția da, cu mă, infernul chiar asta în să zic că e spate. poliția acolo, dar na. Las că mereu. Băga mea și picioarele. Nu-i bai, că avem timp. Îi dai acolo la ăsta și vezi ce dau acolo, mama mea. Dau așa pe ei. Dacă îi cineva, nu prea vă pune... Uite, un polițist pe aici. Unde-l vezi? Uite-l. Stai. Elegant, stai elegant. Elegant, măi, copilule, măi. Mort. Mai repede. E mort? Acum, mort, gata. Gata, boss, e mort. Nu m-a văzut ID-ul, nu l-a văzut. Ce să vadă el? Merem acolo la contrasens, bă, poate-s pe acolo. Da, hai acolo. Da, știi pe unde? Dă-i în stânga, Aici? Da, urci pe autostradă sus. Și o iei pe iarba aia și imediat în stânga. Că e mult mai simplu, dă-i stânga. Dă-i numai stânga. Adică te drept și după dreapta. Te bă, stare mașină ca a mea. Uite, trebuia să iei dreapta, măi. Bă, înapoi, dreapta. tu cu scurtăturile tale. Uite, dă-i mașina asta, dă-i. În el, nu în mașină, în el. În jos. Fugi. Dă după noi, ori dă wanted. Fugi, că dă. Dă. Fugi că trage. O tragi după tine? Trage încă, nu că o tras. Uite altul, da? De aici în pauză asta. Bă, ai grijă că la vine, fraierul. Vine cu mașina lui, nici nu mă prinde. Bă, merem să luăm un avion, mă. Hai să luăm un avion. Du-te că mi-e frică. Cum trag din ăla? Numai că e elicopter. Da, luăm elicopter și ne dăm jos când vrei. Gata. Deci, urci sus pe autostradă și o iei către aeroport. Intri, luăm un elicopter și când am eu chef să trag, oprești. Și mă dau jos și tot fac acolo măcel, tot trup. Ne-am înțeles? Da. Nu, dă-i tare aici. Mai tare nu mere mașina, ce să-i fac, de-aia zic. Dă-i nitro să te lanseze. Ce să mă lase că e lansată? Bă, chiar vreau să văd mașina mașina asta. Eu vreau, mă dai mie pe gratis. Are o grămadă de zile și kilometri puțini. 272 km. Da, și zile... Nu mai știu câte are, 200 și ceva. Stânga, dă-i stânga, știi tu unde. Normal. Numai că nu. Ăla-i boss. Hei, să vezi că vine toată brigada după noi. Da, ai wanted. Nu, bine, wanted 3. Da? S-o dat? Apoi atunci trebuie să vină ceva după noi. Sperăm să vină, să facem măcel. O, ce vreme faină. O ieși soarele din nori. Of, viața mea.
Bă, sper că este elicopter. Trebuie să fie, dacă nu... Luăm Dodo de ăla, șmenar. Du-te, mă. Adică nu... Uite că Bă, este. uite, O, gata. fix unul boss. Parchează aici frumos. Și fix unul boss. Clar. Dăm un G frumos. Și aici mergem cu elicopterul, Merem boss. acolo la ei la secție. Și te sui sus pe clădire, sus pe secție. Și eu de acolo trag numai. Ok? Bun. Ce mă, ce-l fac acolo? După clădire Direct trebuie coaca. să tragi, mă. De sus, da. Mai văzut nebun ca mine? Nu, Normal. că nu. Dico, 130 prin frerul ăsta. Bă, deci Da. dacă n-a Bă, te sui acolo sus pe capela aia sau ce măsai. Că de acolo trag după ei. Nu, bă, aici unde și elicopterele lor. Nu! Nu acolo, nu, Aici? că de acolo... Acolo sus, în vârf. În vârf, dar nu poți să aterizezi. Da, da. Hai măi că Ah. poți. Fac this shit. Întoarce-te. Și te învârți așa deasupra lui și atunci o să poți. Stai. Că ei sus aici urcă și atunci mă chilăresc. Pun cu elicopterul, mamă ce trage în el. Uite ce prost! Explodează acum. Ce copil. Cine? Că nu văd. Unul era acolo în spate. La Tovcar. Mm. Dă-i stânga. Acolo, bă, la gun shop. Ei, da, mă. Că n-am... Uitați. N-am pistoale, n-am tot ce-mi trebuie. Vezi acum iară cum aterizez eu între pomi. Dar nu, că aici scopaci, Bă, nu mă ridic poți. sus de tot și tu te duci jos cu parașuta. Oh, chiar, și cum vii după mine? Vii în față la undeva unde spital poți să după mine. aterizezi. Da, poți să te arunci. La spital în față, Da, poți să te bine? arunci. Hai frate, că îmi dau kill-ul, dă-te, să nu mai mișca avionul. Nu mai mișca! Hai că nu mai fac nimic, dă-i. Dar nu sare. Bă, îți dau eject. Oh, dăm, gata. Bun. Avion cu motor, ia. Ce fain mă duc așa, mă vezi? Te vedeam, acum nu te mai văd. Ba, te văd. Da, picam jos iară Nu muream. picai, Că, că deschideai când erai aproape. Acum, na. dacă, uite pe Sergi, unde Da, unde s-a baterizează. aterizat, că mă pun pe casă, să nu, pe clădire, să nu mi-l ciordească careva. Ce fain cobor eu, mă Zici-mă vezi? când ajungi aici la spital. Dar mă vezi ce fain Te-am mă duc văzut, eu? acum nu te mai văd. Am picat jos imediat. Wow, uite tot așa mă duc ca un titirez. Trage unul după mine! Ce? Nu cred. Vine iară la casă? Ba nu trage. Și de frică, nu trage. Desert Eagle. AK-47. MP5. Kabum. În fața la Repede. spital. Bine, boss. Repede, cu vi... Eu ce m-am speriat. Du-te că am zis că fac infart. Ce? Că venea un gay de ăla cu dubă de aia, zic că era FBI. Rămâi acolo, rămâi! Că te văd, măi, copilule. Sus, repede. G! Hai, tati, dă-i sus. Deci dacă acum nu aterizez bine și iară mor, mă cac pe mine de râs. Poți să-i dai drumul. Să mă râd? De te... Mă, stai că sughit. Hai să ajungem acolo. Aha. Deci dacă n-aterizez bine... Dar fix pe aia, dă-i tot Q așa, Q, pui mei. Ăla mă învârt. Ba, mă, te Uite, ajut. acum m-am încetinit. Păi te învârți și te și du-te deasupra și dă-i tot Q așa într-o parte. Să vezi că te învârți pe loc, cum ar veni în aer. Ăla-i boss, ăla-i. Bine, boss, m-ai lansat. Tu plimbă-te pe aici prin jos. Am murit, bă. Și erau polițai aici, cred că. Da, ăsta Jail. Sunt în închisoare, iar sunt arestat. Dar până să mă prindă, mult timp i-am fentat. Dat în urmărire internațională, doar cu Interpolul m-au adus în țară. Hai atunci mai încoa. Ceva gen aici, poți să vii sau... Hai, țipă-te pe ăla că-l spargi. Adică na, Uite. Bun, unde merem? tu știi. Să mă răzbun pe ei. Ia zi. Dar bă, știi că iar trebuie să-mi dai bani, nu? Ai, merem în bancă, ce bă? De la 230 ca la mine, mai am 163. Dar dă-mi acum, dă-i încolo.
Și te întorci și mă lași acolo la gun shop. Da, stai în aer acolo până vin, bine? Da, te duci... Te arunci. Nu, mă! Te arunci cu parașuta. Ca data trecută, că n-am unde să aterizez. Te aștept după la... aici, la spital. Sări. Hai, boss. Dar nu mere, boss. Sări. Nu mere, mă. Uite. Bună, măcar de Uite ce data fain, asta mă, ai închis ușa la elicopter. Am închis așa fain în aer, așa -i? Da. Acum, știi ce o să facem? Mă duci pe sus, acolo, pe secție, dar mă pui numai pe turnul ăla, că e biserică. Mă pui normal, cum ai zis tu. Era cel mai simplu, nu ne complicam. Te-ai țăpat în jos și ai murit. Păi dacă ești diliu. Uite, fix la ușă m-am dus cu parașuta. Desert Eagle, că cu asta trag fain, nu. MP4 luăm numai AK. Și MP5, ceva frumos. Și gata, boss. Unde ești? La spital. Nu, hai că vin la morgă, acolo unde-s fraierii ăia atât intoxicați. Dico, mă, unde, fra? Dico el, unde naiba? Cum te-ai dus așa? Na. Bă, era să mă calci. Era. Ci că, cum o scris ăla, spawnați o mașină la rent. Mașinile închiriate se respawnează automat după 30 de minute în care nu sunt folosite. Deci acum te pun cum trebuie, da? Da. Așa. Dacă explodează, tot mă tai. Pe partea aia altă se duce. Ai și pretenții. Fai. Nu, bine, Zi cum mersi să că nu. uite știu să merg cu asta. Bă, să vezi că acum tu te bagi în ceva. E bun. Eu o să mă bag. No, fii atentă cum e killeresc, Bă, băi. ce, bă? Ăla-i polițai? Hai mă să fii în cadru. Uite că mă bușesc. Eu nu văd niciun polițai. Stai că mă duc jos. Ne. Uite încă unul pe aici. Ia bă pe ăsta cu elicopterul. Vine să te bagi în mine sau... Ce-i treabă? Ia bă. Eu a explodat, boss. Unde-i? L-am explodat, e gata. Oh, bun. Uite, bossul Alex, stă sus acolo. Uite, un polițai. Trage. Te după inferno tragi. Uite unul aici. Cum îl cheamă? Tere, nu știu cum. Unde? Mai în stânga ta. Stânga ta. Stânga ta. Uite-l. Stânga ta. Așa, acolo. Uite-l. Omoară. Dar nu pot, că fuge ca diliu. Ceva m-a lovit pe mine de... Uite, iese fum. Bă, dar nu te fă că mori. Nu știu ce are elicopterul. O pușcat. Da, vezi unde e tortul ăla pe mapă. Ce se vie? Tortul ăla pe strada aia. Da. Nu, hai acolo, înainte cu o stradă la el. Îs acolo. Vine polițaiul. Îs acolo. Unde ești? Fac cu deagle cu el. Hai mă, sus odată. Nu! Bagă-te în el. M-am băgat, dar degeaba. Omoară, Hai, bă. zete, că îl omor, îl omor. Omoară-l odată. Mor eu dacă nu-l omor tu. L-am omorât, hai, sus. Oh, Sus tati, repede. ce acțiune, boss. Stai. Pune-ți armă și hai. Deci ce acțiune, tati. Ia bă, face că termine terorul ăla, g. Ia bă, încă un polițist pe aici. Deci au zis, da, uite. N-au treabă, dă-i de aici că mi-e frică. Nu mai te băga. Uită-l, fugi. Dă-l încolo că nu mai îmi pușcă mașina. Mă duc să o repar. Du-te, fugi, repede. Poate găsim o mașină mai ca lumea, că asta mere cu -2 la oră. Dar ce prost e, bă, l-am făcut la deagle, mă, fraierul. Ia, ai pușcă. Ai grijă ce faci. Opa. Cum te-ai dus, bă? Stai că zic eu. Uite, el cred că. Unde-i mă? Da, ba Uite. nu, bă, ăla-i scooter. Sau chopper de ăla. Nu-i scooter, că mere tare. Da, E NRG, cred că. Elicopter, Da, uite. nu este? Dodo, dă la Bodo, pui mei. Dodo. Ia, Uite, este Dodo. Conduc eu? Conduc Sau eu, conduci las, tu? conduc eu.
Dar te știi cu ăsta? Dar normal. Poate nu te știi. Bă, deci trebuie să mergem undeva să dau it. Bă, întoarce-te. Așa, așa, perfectos. Dacă trage ceva după noi, știi, mă arunc cu parașuta. Așa, frumos. Unde merem? Păi nu știu. Merem în LV? Da, dai pe acolo. Na, oră mi-a editat, dar să-l bași pe... Durează. Fii atent. Mă, ce prost. Bă, Sergiu. Fii atent, uite așa. Fii atent. Dacă erai cu de-ăla de... Dacă erai cu de-ăla de stand, mă, ce super. Ăla-i nimic. Lume, cam atât a fost pentru episodul de astăzi. V-am spus, o să încercăm să filmăm cât mai des. Adică da, chiar o să dăm, că am răpunit o grămadă. Nu uitați să ne susțineți cu un like, share și subscribe. V-am pupat. Ciao. Ciao.